Babelor, slavelor, futu-vă în cur globelor. Păi futu-vă în cur și încăcat, păi de ce n-ați venit când am tocat, măi? Păi de ce n-ați venit la liturghie? Păi să vezi, părințele, că a fost vijelie. Păi nu cumva vreți să jupoi o piele după coaie să vă fac manta de ploaie? Sau să jupoi coaiele de piele să vă fac o pincele? Doamne, miluiește! Ia treceți în strană, futu-vă în vrană. Amin. Păi cam să vă citesc un molev toișon să fut una din voi? Dar așezați-vă mai puțin tele după puterea pulii mele, să nu vă așezați prea multe, că nu vă poate, taica. Fote! Ioane, dascăle, treci la ușe să nu iasă vreo mătușe, cele tinere ale mele, cele bătrâne ale tele. Păi cam să vă citești și o pisal treie, să vi-l dau și la gingie. Dar vă rog eu pe toți sfinții să nu mi-o mușcați cu dinții. Apoi să nu vă uitați cu groază că nu vă fut în găoază. Socotesc că ar fi păcat să umplu pula de căcat, mă.